Haideți să vedem cum setăm gas fee-ul, da, comisionul de rețea pentru MetaMask, ca să nu ajungem într-o situație în care ne va apărea o eroare și nu vom ști cum să continuăm. Acesta este un tutorial pe această temă. Când dorim să creăm un cont pe platforma BA Generous, vom alege moneda cu care dorim să plătim taxa de membru, fie ea Matic, USDT sau USDC. Dacă alegem Matic, după cum vedeți pe butonul de creare cont, da, nu mai trebuie să trecem prin pașii pentru aprobarea tokenului. Doar pentru USDT și USDC sunt necesari niște pași de aprobare, este o procedură standard pentru token, iar pentru Matic fiind moneda nativă a blockchain-ului Polygon, cea cu care lucrăm și este făcută această platformă, nu este necesar să urmăm această procedură de approve. Bun, dacă alegem moneda Matic și încercăm să creăm un cont, primul lucru ne va apărea o fereastră cu termeni și condiții, bifăm căsuța am citit și acceptăm. Bineînțeles, dacă nu avem acești $15, da? Deci Matic în valoare de $15, nu vom putea crea acest cont. Putem să verificăm în wallet, da? Dacă avem cei $15, după cum se vede, Matic avem 0,24 Matic în valoare de 10 cenți dolari. Deci nu sunt suficienți pentru crearea unui cont. De aceea vom alege USDT. Ne asigurăm că avem USDT, după cum ați văzut, USDT $230, da? USDT. USDC nu avem, deci vom crea acest cont cu USDT. Apăsăm Approve, pentru că este un token și trebuie să trecem prin această procedură. În primul câmp putem lăsa această sumă, pentru că este suma totală pe care o deținem noi în balanță. Putem să o edităm, dacă vreți să o facem mai mică, mai mare nu se poate, pentru că maxim sunt 230, da? Ne dăm acordul să folosim acești bani. Apăsăm pe Next și acum, după cum se vede, estimarea fee-ului, a comisionului de rețea, este foarte mică și știm din experiență că este prea mic, fiindcă Matic în sine are o valoare foarte mică. Dacă apăsăm acum pe Approve, va apărea o eroare pentru că este prea mic comisionul, da? Și nu putem merge mai departe. Motiv pentru care vă învățăm acum ce trebuie să faceți. Deci ajungem din nou la acest punct, da? Apăsăm pe Next și mergem la Estimated Fee. Pe acest creionaj apăsăm și alegem opțiunea Advanced, da? Aici. Acestea sunt valorile cu care vine predefinit MetaMask-ul. Noi va trebui să le modificăm. În câmpul acesta de sus trecem 30. La fel și în cel de-al doilea câmp, 30. Bifăm această căsuță, da? Ne asigurăm că este bifată și dăm Save. Și de acum încolo, bineînțeles, Approve și finalizăm această procedură de aprobare a tokenului. De acum încolo, MetaMask-ul nostru este setat cu aceste valori și pentru orice operațiune care le vom face pe platforma BeGenerous, nu va mai trebui să intrăm să edităm pentru acest comision de rețea. Sper să vă fie de folos acest tutorial.